sunteți? Agent șef Zavera mă numesc, buletinul dumneavoastră. Să știu și eu cu cine stau de vorbă. Deci eu n-am voie să stau în rondul ăsta să filmez. De ce? Nu, că nu aveți voie să traversați aici. Bun, dar dacă am traversat, n-am voie să stau aici, nu? Nu. De ce? Pentru că e în mijlocul intersecției aici. Păi și încurc circulația cu ceva Dar sau nu trebuie cum? să încurcați circulația. Păi deranjez pe cineva că stau aici? Dar nu aveți voie aici să mă... Dar de ce n-am voie? Păi v-am mai spus de ce, pentru că sunteți pietoni și n-aveți cum să traversați Am aici. înțeles.